Salut, sunt Sebastian și te invit să faci cunoștință cu Departamentul de Construcții Civile și Industriale din cadrul Facultății de Construcții și Instalații din Iași. Departamentul nostru este responsabil, împreună cu celelalte departamente ale facultății, de pregătirea ta ca viitor specialist în domeniul ingineriei civile. Întreg colectivul departamentului are ca principal cel ca prin intermediul disciplinelor predate să stăpânești toate noțiunile necesare pentru a proiecta și executa clădiri care să satisfacă un grad ridicat de siguranță structurală și mai ales să ofere condiții optime de climat interior. Astfel, pe parcursul celor 4 ani de studii pentru programul de licență, Construcții Civile, Industriale și Agricole, vom avea grijă ca tu, viitorul nostru student, să deprinzi pe deplin întreaga taină a realizării clădirilor prin informațiile pe care le vei găsi pe parcursul orelor didactice predate. Colectivul departamentului va fi responsabil pentru ca tu să obții informații referitoare la elemente de arhitectură și sistematizare, ingineria mediului, construcții civile, topografie, elemente și structuri din metal, construcții din lemn, construcții industriale, construcții în mediul rural, elemente de construcții compozite, dezvoltarea sustenabilă a sectorului construcțiilor și, nu în ultimul rând, informații referitoare la construcțiile din zidărie. De asemenea, urmărim ca toate noțiunile teoretice oferite de-a lungul anilor de studiu să fie legate în mod direct de piața reală a sectorului construcțiilor din România. Astfel, de-a lungul anilor de studiu, vom realiza vizite interactive în cadrul firmelor de construcții care sunt parteneri ai facultății, firme de construcții care la rândul lor sunt doritoare să te cunoască. În cadrul departamentului nostru avem mai multe laboratoare care sunt utilizate atât de către studenții de la programul de licență, cât și de către studenții masteranți și mai ales de către studenții doctoranți. Dotarea existentă ne permite să analizăm, spre exemplu, fenomene complexe ce țin de fizica construcțiilor. Putem împreună să determinăm rezistența termică a unui element al anvelopei clădirii, utilizând camera climatică. Putem analiza probleme ce țin de izolarea acustică a clădirilor, analizând la scară reală diferite soluții de realizare a pereților, sau putem să utilizăm camera anecoidă, cameră în care nu se propagă niciun sunet. Prin intermediul laboratorului de încercări pe materiale și elemente compozite, vom testa și analiza caracteristicile mecanice ale materialelor utilizate în sectorul construcției. De exemplu, cu ajutorul preselor existente, putem determina împreună rezistența la compresiune sau întindere a unui material sau unui element structural liniar. De asemenea, de-a lungul orelor de laborator, vei putea să determini diferite caracteristici și proprietăți ale oțelului, caracteristici pe care tu le vei utiliza în momentul în care vei proiecta o clădire ce utilizează ca material structural oțelul. De asemenea, vei avea șansa să utilizezi și laboratorul de aerodinamică a construcțiilor, în care, prin intermediul tunelului aerodinamic, vei putea să observi cum se determină încărcările rezultate din acțiunea vântului, care sunt efectele devastatoare ale vântului asupra mediului construit, cât și asupra mediului natural și cum se poate acumula săpada sub acțiunea vântului. Nu în ultimul rând, utilizând aparatura existentă, vom putea analiza împreună care este impactul negativ al unei clădiri asupra mediului înconjurător și mai ales vom descoperi împreună soluții pentru a reduce acest impact negativ. Te așteptăm cu drag la noi ca împreună să construim viitorul.